Să știi nebruma peste vii, de ce nu-mi vii, de ce nu-mi vii. Eu tare, tare vă iubesc și tare sper ca să vă mai văd, să mă ies înaintea dumneavoastră în alt fel. Mă sperui să fiu sănătoasă și să mai cânt ceva pentru iubita mea publică. Ediția din acest an a festivalului are loc sub semnul cele de-a 76 aniversări a primadonei operei naționale. Mulțumindu-i întâi de toate doamnei Bieșu, pentru că a fost, este și va fi mereu muza noastră. Aceasta care ne inspiră pentru tot ce este mai frumos pe această lume și este cartea de vizită a Republicii Moldova, iar Republica Moldova, poporul moldovenesc este onorat să aibă o așa primadonă. Festivalul Invită Maria Bileșu este o parte din sufletul meu. Deci sunt prezentă de la prima ediție și iată la aceasta a 19-a și probabil o să fiu și la 20-a și aș avea marea bucurie și la 20-a să fie prima doamna Maria Bieșu. Pentru organizarea spectacolului s-au cheltuit aproape 1 milion de lei. Ca și anul precedent, marea parte a sumei a fost oferită de către Fundația Edelweiss. Pentru dezvoltarea Republicii Moldova Edelweiss, președinte domnul Vlad Plahotniuc. Al doilea an noi avem o susținere, dar o susținere enormă, deoarece fără susținerea Edelweiss-ului, eu spun cu toată certitudinea, noi n-am fi putut să desfășurăm și această ediție. Festivalul va dura până pe data de 16 septembrie, când pe scena Palatului Național va avea loc un spectacol de excepție. Printre interpreții de operă pe scenă sunt așteptați și vedete ale muzicii ușoare, precum Ștefan Bănică Junior și Dima Bilan. Prețul biletelor variază între 50 și 300 de lei.